Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi revin către voi cu o citire generală colectivă pentru a vedea care sunt mesajele într-o zi de vibrație 14. Luați de aici doar lucrurile cu care rezonați cu adevărat și ce nu, lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor pentru sprijin, pentru suport, pentru că v-ați abonat. Vă urez mult bine, să fiți sănătoși și iubiți. Iar celor care sunteți noi, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați, să apăsați butonul de like dacă considerați că rezonați cu acest tip de conținut. Să începem așadar. Este o zi a extremelor. În Lenormand avem arcana Vulpea, iar în Tarot avem arcana Temperanța. Pe de o parte avem parte de adaptabilitate și supraviețuire, iar pe de cealaltă parte avem parte de alchimie și de echilibru, sau cel puțin de căutarea acestuia. Cel mai indicat este să ne păstrăm starea de armonie interioară și de echilibru. În altă ordine de idei, în astrograma momentului prezent, avem un ascendent în leu care vrea foarte multă atenție. Leul este bucuria vieții, este o energie copilăroasă sau a copilului interior din noi. Este arhetipul iubirii și al romanței, unde vom dori, posibil unii dintre noi, toată atenția să fie concentrată pe noi înșine. Așadar, riscăm să luăm foarte multe dintre lucrurile care se pot petrece în jurul nostru, personal, în această zi. Vom avea niște aspecte tensionate între Marte și Lună. Marte este acțiune, iar Luna este emoție. Lucruri care ne pot declanșa la nivel emoțional și care, deopotrivă, pot lua amploare foarte mult, pentru că avem un aspect tensionat între Marte și Jupiter, care spune că totul se poate amplifica subit, dar și între Marte și Uranus. Surprize! Nu mă așteptam să-mi spui ceva, o iau inconștient personal și apoi bubui. Acest foc de artificii, într-o zi de vibrație 14, este recomandat să fie alchimizat. Să ne uităm în oglindă și să conștientizăm că fiecare dintre noi are o poveste și că nu întotdeauna este vorba despre noi personal, ci poate fi vorba și despre celălalt, întrucât avem nodul sud karmic în balanță. Mai ales că ne pregătim încet, încet, de eclipsa din balanță pe 25. Aceste mici surprize, acest efect neprevăzut ne poate da o ușoară stare de nervozitate, însă nu totul este pierdut. Temperanța ne ajută să ne echilibrăm la nivel emoțional și să ne folosim de arhetipul inteligent al arcanei Vulpea, care ne spune că totuși, pentru a putea supraviețui, este nevoie de adaptabilitate. Asta vă recomandă energia mâine, să navigați prin această vibrație a zilei 14 într-o stare de armonie interioară și să nu luați lucrurile personal. Să vedem mai departe. Să ne ascultăm corpul. Dacă simțim vreo tensiune la nivel de corp fizic, aceasta este direct corelată fie cu al nostru corp mental, fie cu al nostru corp emoțional. Întrucât l-avem implicat aici pe Marte, Marte care înseamnă acțiune fizică, să fiți atenți la starea de tensiune pe care o puteți resimți, la cuvintele pe care le lăsați să pătrundă în mentalul vostru. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie o nevoie de atenție medicală în această zi sau de repaus. Să ne uităm și la lucrurile frumoase pe care le avem în viața noastră. Este foarte adevărat că în acest moment prezent, la nivel de lume întreagă, umanitatea traversează o perioadă de tranziție destul de interesantă. Există foarte multe provocări pentru fiecare dintre noi în rutina noastră, dar deopotrivă există și lucruri bune. Nu există întuneric fără lumină și lumină fără întuneric. Să vedem și binecuvântările. Luăm ce este mai bun din ce poate apărea astăzi și păstrăm în suflet. Indicat este, precum spuneam, să ne uităm la partea frumoasă a lucrurilor atât cât putem noi, fără a pune niciun fel de presiune pe noi. Facem rai din ce avem. Ești minunat. Exact cum menționasem anterior, acest ascendent
al leului, pentru că avem și soarele aici, care este de altfel și guvernatorul leului, ne ajută să depășim totuși, prin puterea noastră interioară, orice provocare ar putea apărea în această zi destul de controversată și destul de agitată. Să vedem mai departe. Avem scutul și casa a noua, dar și arhetipul berbecului. În acest moment în berbec îl avem pe Mercur. Mercur în berbec este o combinație destul de intensă. Vine cu nerăbdare și cu o ușoară tensiune interioară, dar deopotrivă vine și cu multă acțiune și curaj. În această casă a credințelor, a chestiunilor legislative sau a studiilor înalte, a profunzimii, a sistemului de credințe pe care noi l-avem clădit, ne ajută să ne protejăm și să nu luăm lucrurile, după cum spuneam, personal. Ce înseamnă aceste lucruri? Să fiu înțelept și să înțeleg că sunt într-o dinamică interpersonală unde omul de lângă mine are o istorie, are o poveste și poate nu vrea neapărat să mă atace pe mine, ci pur și simplu, la nivel emoțional, își descarcă frustrările așa cum știe în acel moment sau cum poate. Nu este vorba despre noi înșine astăzi. Și avem energie de apă aici, peștii și casa a patra, care ne spune în momentul în care se poate declanșa un conflict în imediata noastră apropiere, să ne retragem. Nu neapărat din locul în care se petrece conflictul, ci să facem apel la intuiția noastră, la iubirea din noi înșine, să ne examinăm pe noi înșine și să înțelegem de ce anume ne declanșează acea situație în mod direct. Este vorba despre o interacțiune, poate, în această zi cu cineva care are un profund impact emoțional asupra voastră, care are această putere de a ne declanșa amintirea. Amintirea unui lucru, amintirea unei persoane, o amintire dragă nouă. Mai departe, avem Flamingo, parteneriat, suflete pereche, partenerul de viață, vorbim despre afecțiune sau despre această stare pe care nu o putem denumi, pe care nu o putem identifica. Casa a doua în pești vorbește despre stimă de sine, vorbește despre iubire și despre lucrurile pe care pun preț. Pot apărea în această zi și chestiuni financiare sau chestiuni legate de planul financiar care să ne creeze o ușoară stare de disconfort sau ceva surprize acolo, dar pentru care avem protecție, dacă ne gândim mai bine și încercăm să ne descurcăm cu ce avem. Să vedem mai departe ce ne aduce această zi la nivel de relație. Magicianul, nimic nu este imposibil. În zona planului material avem doi de bâte, planificare și în zona planului emoțional avem cavalerul de monede. Pas cu pas. Să vedem în zona relațiilor. Magicianul este Mercur. Mercur are legătură cu arhetipul arcanei vulpea. În această zi, parcă arde nerăbdare să fac ceva, parcă mă împinge ceva de la spate, nici eu nu-mi dau seama ce, să acționez. Pentru cei care sunteți singuri, fie voi acționați și vă dezvăluiți sentimentele sau interesul pentru o anume persoană pe care doriți să o cunoașteți, fie cineva dorește să facă aceste lucruri cu voi. Poate apărea cineva care să vă curteze în această zi, însă voi să aveți o ușoară reținere, să doriți să vă protejați și să vă retrageți. Pot fi în discuție aceste lucruri, fie dacă voi prezentați interes pentru cineva anume, fie dacă cineva prezintă interes pentru voi în mod dedicat. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, magicianul vine aici cu agitarea apelor, să spunem. Vrem să facem foarte multe lucruri deodată, dar deopotrivă nu putem pune mâna pe nimic concret. Putem iniția niște acțiuni, putem face niște planuri, însă în zona relației în această zi cu magicianul aici, totul este posibil. Va fi un fel de atacă și fugi sau poate fi o luptă pentru supraviețuire, o zi de tranziție, o zi în care să ne dăm seama că nu este despre noi înșine, că nu este indicat să luăm lucrurile personal. Ceva din ceea ce partenerul vostru de viață spune sau gândește acum s-ar putea să intre în conflict cu ceea ce spuneți voi sau cu ceea ce gândiți voi acum.
Este o mică neînțelegere, pot fi aceste surprize, aceste lucruri neașteptate și care să vă creeze o ușoară tensiune până la nivel de corp fizic. Însă corpul fizic vă spune, retrăgeți-vă, un somn bun, odihna sau o vorbă bună poate schimba dinamica acestei interacțiuni dintre voi doi în momentul prezent. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici energia vă spune că voi sunteți într-un loc bun, că ar trebui să vă apreciați mai mult pe voi înșivă și că persoana la care vă gândiți voi acum este într-un soi de izolare sau are nevoie de timp pentru a identifica în sinea sa emoția care are legătură cu voi. Să vedem mai departe, întrucât scutul acesta pune o barieră și energia peștilor este una a izolării. Deci cineva s-a izolat de voi în acest moment, să spunem că nu are disponibilitate pentru discuții sau interacțiune. Avem 6 de spade. Este o energie, așa cum am spus și în citirile lunare, unde pentru mai toate semnele a apărut această arcană. Suntem pe avarie, cu o roată de rezervă. Vom găsi soluții în zona relațiilor, să ne descurcăm și mai ales având în vedere că 6 este o cifră a armoniei. 6 de spade este vindecare, este o soluție, poate nu ne place totul în această zi în relații, dar ne vom descurca, vom depăși ziua cu bine. Pentru cei care sunteți singuri, este bine să ascultați, să răspundeți atât cât puteți, să nu vă izolați foarte tare sau să nu inițiați voi prea mult o discuție cu cineva, ci să vă adaptați, să fiți așa precum energia peștilor, mutabilă, ca un fel de cameleon. Dacă vrei bine, dacă nu, iar bine. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, energia arcanei 6 de spade salvează ziua. Să lăsăm lucrurile să fie. Dacă tu te simți astăzi mai nervos, mai tensionat, în regulă, îmi văd de treaba mea, tu vezi de treaba ta și așa o scoatem la capăt cumva. Voi sau partenerul vostru veți avea această nevoie de a vă odihni sau de a vă retrage și este în regulă, pentru că până și toleranța este de foarte multe ori un bun aliat. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, exact cum spuneam, persoana la care vă gândiți voi acum n-ar spune neapărat nu, dar n-ar spune nici da. Deci este o energie confuză, o energie prin care dacă activați sau inițiați niște lucruri, unii dintre voi s-ar putea să aveți succes, dar alții dintre voi mai degrabă riscați să intrați într-un conflict. Cavalerul de cupe. Ziua aduce daruri. Prin vorbă bună veți ieși la suprafață, prin vorbă bună veți traversa această zi, prin vorbă bună veți reuși să rezolvați orice provocare ar putea apărea în această zonă a relațiilor. Pentru cei care sunteți singuri, cineva vă curtează și doar va trebui să vă convingeți de sentimentele acestui om, să vedeți ce are la bază această inițiativă, această atracție față de voi. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, să înțelegeți că în esență nu există acolo o provocare majoră, ci doar o zi poate mai dificilă, o zi în care fiecare are propria sa furtună interioară. Odată ce este depășită, lucrurile își revin la normal. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, să vă apreciați pe voi înșivă mai mult decât orice în această zi și să vă gândiți cu blândețe la trecutul vostru, pentru că unii dintre voi s-ar putea să fiți declanșați emoțional și să intrați în acea zonă a nervilor și a tensiunii, iar alții dintre voi s-ar putea să fiți foarte nostalgici și melancolici astăzi. Iar energia vă spune că este bine să avem câte puțin din toate, dar să ne reglăm noi emoțional singuri, pentru că e mai bine așa. Și cavalerul de monede. Să ne echilibrăm, să facem lucrurile rând pe rând și să ne adaptăm de la pas la pas. Să vedem exact către ce ne îndreptăm și cum putem naviga prin această zi, pentru că este una destul de controversată. Să vedem mai departe.
Poate fi aici o discuție cu cineva, voi să doriți să inițiați ceva, persoana respectivă, fie să fie obosită, fie să nu-și dorească în acest moment pentru că are interesul în altă direcție, fie să fie orientată către serviciu sau să fie ocupată, fie să nu dorească același lucru ca și voi. Manifestare. Este o zi în care, prin arcana temperanța, dacă sunteți atenți, puteți manifesta această stare de echilibru care vă va ajuta să depășiți cu bine ziua. Mai luăm o carte aici. Avem ceață emoțională, vedeți? Nu prea știu ce simt și cum fac. Semnale amestecate, emoții blocate și simt cumva că dau greș sau simt că orice aș face, cumva lucrurile nu se așează precum eu îmi doresc. Exact cum am anticipat, exact cum spune și energia, această zi este una confuză și nu are legătură cu nimeni în mod direct, ci așa este energia pentru ca noi de la zi la zi la zi să învățăm mai mult să ne apreciem pe noi înșine. Nu să fim egoiști, ci mai degrabă să fim înțelegători, în primul rând cu noi înșine și în al doilea rând cu cei de lângă noi. Semnale amestecate, dacă sunteți singuri și vă place de cineva sau cineva vă place pe voi, este confuză energia. Lăsați lucrurile să meargă de la sine, adaptați-vă pentru a supraviețui încă o zi, pentru a nu arunca practic de tot ideea de relație cu cineva. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, această confuzie s-ar putea să aducă o ușoară tensiune pentru voi în zona de cuplu astăzi, însă nimic din ceea ce nu poate fi depășit. Cu cât sunteți mai calmi și mai echilibrați, cu atât veți vedea că lucrurile se armonizează și își revin la normal mai repede. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, exact cum menționasem, persoana la care vă gândiți voi acum are cumva atenția îndreptată către altceva, este într-o perioadă de izolare și nu prezintă disponibilitate să reia sau să discute despre voi acum. La nivel de plan material avem 2 de băte. Este o zi pentru planificare, este o zi pentru analiză. Ceva lucruri pot ieși la iveală aici. Tocmai de aceea a apărut această energie a arcanei 2 de băte, pentru că dacă acționați prea rapid, s-ar putea să vă displacă rezultatul sau deznodământul. Dacă nu acționați deloc, s-ar putea să urmeze un regret că ați ratat niște șanse. Să vedem mai departe. Asul de spade. Este o zi unde cel mai important va fi să analizăm lucrurile într-o stare de liniște. Unii dintre voi vă gândiți la o schimbare care poate implica un nou serviciu sau cum să rezolvați chestiuni legale, cum să rezolvați niște chestiuni notariale, cum să rezolvați niște documente, cum să achitați niște datorii sau niște rate, cum să faceți o strategie mai bună pentru business dacă sunteți antreprenori. Asul de spade vă va ajuta să judecați limpede și rațional și vă va ajuta, vă va oferi o perspectivă foarte amplă în luarea celor mai bune decizii. Să vedem cu ce ne mai poate surprinde această zi. 2 de cupe. Parteneriate. Vă gândiți să faceți un parteneriat cu cineva? Sau poate unii dintre voi să desfaceți un parteneriat cu cineva? Unii dintre voi căutați să înțelegeți dacă un parteneriat, un contract de muncă, un contract semnat de voi este corect. Încercați să vă protejați, poate unii dintre voi și aveți nevoie de sprijin pentru niște chestiuni legale de la cineva care vă poate acum veni în ajutor și vă poate ajuta să ieșiți dintr-un impas. 2 de cupe mai înseamnă și că unii dintre voi s-ar putea, în timp ce voi sunteți ocupați cu serviciul vostru sau cu rutina voastră, să cunoașteți pe cineva, posibil la locul de muncă sau posibil pe drumurile pe care le faceți voi în niște chestiuni sau pentru niște chestiuni administrative. Nebunul! Unii dintre voi chiar analizați o investiție, o nouă ofertă de serviciu sau vă gândiți. Iar energia vă spune că în această zi aveți toate șansele să vă convingeți voi pe voi înșivă sau să căpătați un soi de claritate mentală pentru a vă răspunde la întrebările care vă apasă cel mai tare.
Pentru unii dintre voi poate însemna că în sfârșit vă convingeți de un coleg, de o colegă de la locul de muncă, că vă placeți reciproc, că puteți intra într-o relație. Alții dintre voi primiți ca o gură de aer proaspăt acel ajutor, acel sfat, acea recomandare de care aveți nevoie. Cineva vă întinde o mână de ajutor în chestiuni legale, administrative, exact cum am spus. Și toate aceste lucruri vin ca încununarea unui efort. Și roata destinului. Alții dintre voi vă uitați către ceva, aveți o dorință care vă apasă și acesta este momentul. Atât că înainte trebuie să vă faceți foarte bine temele și să analizați foarte bine situația. Pentru unii dintre voi este o idee despre relocare în țara natală, înapoi sau în altă țară. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre o căsnicie, despre a regla o căsnicie, despre un partaj, pentru că avem inclus aici casa a noua, care vorbește despre chestiuni legale. Pentru alții dintre voi despre a da o șansă cuiva sau despre a reveni la un loc de muncă unde să știți că sunteți pricepuți. Mai luăm o carte aici în zona planului material. Student. Studentul devine profesor prin energia casei a noua, unde noi depunem un efort, analizăm, cercetăm, învățăm și apoi absolvim. Vă veți elibera de un stres sau unii dintre voi acum veți avea experiența pentru că deja ați trecut prin niște lucruri să faceți ceva anume ce vă doriți. Sunteți pregătiți să aveți parte de un rezultat așa cum vi-l doriți. În zona planului emoțional avem cavalerul de monede. În primul rând, energia vă spune, luați lucrurile încet și rând pe rând. Cavalerul de monede vorbește despre o acțiune clară care se poate întâmpla astăzi sau despre înțelepciune, despre a fi dobândit înțelepciunea aici în planul material. La nivel emoțional, vorbim despre niște lucruri pe care eu le doresc mai repede, atât că energia acestei zile vă spune toate la timpul lor. La nivel de sănătate, putem avea aici discuții despre stomac, despre splină, despre ficat. Să fiți cu băgare de seamă la acestea. 7 de băte. Aș vrea să fac lucrurile mai repede, aș vrea să obțin mai repede un răspuns, un rezultat, sau aș vrea să-mi spun și eu punctul de vedere. Pentru alții dintre voi, s-ar putea să fiți atacați, exact cum am spus. În jurul vostru să se petreacă niște acțiuni pe care voi să le luați personal, inconștient, și apoi să simțiți nevoia să răspundeți. Energia vă spune răspunde, dar cu calm. Răspunde și nu reacționa. Sunt două vibrații diferite. 4 de monede. Mai bine rămâi în ceea ce faci deja și lași un pic de la tine, sau pentru alții dintre voi va fi acea zi, acea lecție prin care să învățați cum să vă detașați de conflicte sau de stres, fără să vă pese, dar nu într-o vibrație joasă, ci mai degrabă prin a înțelege că dacă există acolo niște lucruri care se repetă, acele lucruri vă arată vouă ceva anume, un anume tipar, pe care dacă îl înțelegeți, este ca și soluționată problema. Ne interesează să ne uităm la imaginea de ansamblu, vrem războiul câștigat, vrem războiul aplanat, vrem liniște și pace, nu doar să câștigăm astăzi. 8 de monede. Ai grijă de tine și de corpul tău fizic, ai grijă de dantura ta, de asemenea chestiuni legate de dantură pot apărea aici sau chestiuni legate de bani. Poate această luptă a voastră are legătură cu planul financiar sau poate avea legătură cu siguranța voastră materială, cu niște contracte în zona afacerilor, cu contractul vostru de muncă unde vă simțiți neîndreptățiți. Pentru că ați lucrat mult timp, pentru că poate nu a existat o creștere, poate este o furie și o aversiune față de autorități care simțiți că vă trădează. Pentru alții dintre voi poate fi o chestiune legată de relațiile voastre, dar în egală măsură, după cum spuneam, pentru cei care v-ați despărțit, această persoană în acest moment este indisponibilă cu spatele la voi. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici partenerii voștri posibil să aibă
provocări la serviciu sau ei cu ei înșiși și voi să o luați personal. Este doar un tipar, este doar o zi ciudată tare. Și 6 de monede. Până la urma urmei, las de la mine, lași de la tine și lucrurile capătă sens. Este o zi în care unii dintre voi puteți primi un cadou, este o zi în care vă puteți recupera ceva. Fie puteți să vă recuperați șansa să spuneți și voi la rândul vostru ce aveți pe suflet, fie puteți recupera niște bani, fie unii dintre voi în sfârșit aveți acea șansă să rezolvați, să soluționați niște chestiuni care au legătură cu autoritățile. Este vorba despre o zi care ne indică lucruri și bunuri materiale, stimă de sine, chiar dacă pare că nu am câștigat, pe termen lung voi ieșiți învingători. Și mai luăm o carte. Să ne eliberăm de aceste stări tensionate, să lăsăm lucrurile să treacă, pentru că vor trece oricum. Interesant în această zi va fi cum alchimizăm noi energia și cum ajungem în această stare de echilibru. Va fi din ce în ce mai mare nevoie să facem asta de la zi la zi. Talismanele. Primiți niște vești îmbucurătoare despre cum să reparați ceva, despre cum să reglați o situație. Sau unii dintre voi sunteți supărați pe cineva anume, pe ceva anume, sunteți tensionați, sunteți iritați dintr-o cauză anume, dar acea cauză are o soluție. Uite, cineva poate s-a certat cu voi, ați avut un conflict sau atenție să nu intrați într-un conflict. Conflictul acesta se poate încheia, fie poate genera în ceva și mai dureros și mai critic, fie se pot regla lucrurile și va fi o chestiune de abordare. Tu ești valoros. Acest talisman vorbește despre stimă de sine, care se regăsește aici prin cartea 8 de monede, dar și prin cartea 6 de monede. Dacă simțiți că ați fost neîndreptățiți, veți vedea că într-o oarecare măsură ce este al vostru este pus deoparte și lucrurile se reglează. Cineva se uită la voi, la poza voastră, își amintește, își dorește să vă vadă, dar este mai degrabă melancolie și nostalgie aici, nu acțiune în această zi. Pe de altă parte, unii dintre voi veți vedea un lucru care vă amuză, care vă ajută, veți citi ceva. Bună încerc! Este o zi, da, de încercări diverse prin care să înțelegem cum să ne facem viața mai frumoasă. Pentru alții dintre voi se apropie un eveniment important, o aniversare la care vă gândiți și poate de aceea sunteți ușor declanșați emoțional astăzi, pentru că aveți o grămadă de lucruri de făcut sau o sumedenie de lucruri de care să vă ocupați, se apropie un termen, limită, o aniversare, ceva anume și această stare de tensiune nu vă va ajuta. Faceți tot ceea ce puteți voi pentru că lucrurile se vor așeza așa cum vă este vouă mai bine acum. Bună, eu sunt problema. S-ar putea cineva să vă declanșeze în mod deosebit astăzi, însă cu tot calmul din lume veți reuși să respirați, ușurați. Uite, doar voi veți reuși să vă scoateți din această stare. Pe de altă parte, aici cineva vă întinde o mână de ajutor, vă dă un sfat bun și vă ajută să vă reglați emoțiile, să vă găsiți drumul, să ieșiți din această provocare, să scăpați de o povară. Pentru alții dintre voi, argumentul va rezolva astăzi tot ce aveți voi de rezolvat, nu tonalitatea. Încercați să rămâneți calmi, alții dintre voi trebuie să lucrați, să finisați ceva, să planificați, să vă reorientați și bine veți face niște călătorii în interes de serviciu sau poate cineva vă vizitează, voi dori să vă vizitați, voi dori să vă vedeți, dar persoana respectivă pare retrasă și foarte închisă în sine în acest moment. Există posibilitatea să-și revină. Dacă cineva nu vă caută în aceste zile, nu înseamnă că nu se gândește la voi.
Este timpul să vă hotărâți voi în ce credeți. Sau ceea ce credeți voi astăzi creează această linie temporală pe care sunteți, pentru că suntem suma tuturor deciziilor noastre. La nivel de sănătate, unii dintre voi aveți o reușită, pentru alții dintre voi este o conștientizare puternică și majoră pe care o puteți avea astăzi despre viața voastră, despre relația pe care o aveți, serviciul pe care îl aveți, sensul vieții voastre. Alții dintre voi aveți un câștig, o șansă să materializați ceva bun. Pentru alții dintre voi, iubirea pentru copiii voștri și iubirea copiilor pentru voi, dar și animalelor de companie. Astăzi vă va ajuta. O relație dintre mamă și copil este bilaterală, chiar dacă este foarte obositor. Acest lucru reglează energia sau să faceți lucruri pentru suflet, pentru sufletul vostru. Pentru alții dintre voi este o chestiune legată de lemn aici, este o chestiune legată de mobilă, de casă, de gospodărit. Încercați să luați lucrurile mai încet, nu contează când lucrurile se așează în această zi pentru voi sau în acest puzzle, important este că se vor așeza. Alții dintre voi doriți să faceți niște călătorii și poate aveți o mică provocare, dacă aveți animale de companie. Dar lucrurile din nou se vor așeza. Uite că totuși veți obține o audiență sau veți putea până la urmă să discutați cu cineva. Este doar o chestiune de timp și este doar o chestiune de vibrație. Când și cum? La nivel financiar, v-am spus, veți avea o șansă, un nou serviciu, ceva foarte bun care este de durată. În acest moment, Venus este în conjuncție cu Saturn și această vibrație ne spune că lucrurile sunt de durată, cu cât suntem mai maturi, cu atât mai bine. Și inițiala L. Longitudine și latitudine. De noi depinde totul. Cumva, într-o oarecare măsură, de voi depinde totul și poate... De fapt, acest aspect este cel care vă creează disconfort, că ați obosit să faceți singuri niște lucruri, poate nu aveți sprijin la serviciu, însă aici avem și love, iubire, care deopotrivă este și evolution, evoluție, ceva legat de relația voastră de iubire evoluează pentru unii dintre voi, dacă lucrurile se sting încet, încet, aceste lucruri se întâmplă pentru că altceva mai bun urmează să intre în viața voastră. Eu vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți aici, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu drag și data viitoare. Pa, pa!